Reprezentanții Geoparc Platoul Mehedinții nu se opresc și continuă șirul acțiunilor de ecologizare a ariilor protejate și mai ales a zonelor cu mare potențial turistic în județul nostru. La Godeanu au poposit astăzi în cele trei sate aparținătoare pentru a aduna toate peturile și deșeurile aruncate pe domeniul public. Spiritul civic nu a lipsit nici de această dată, întrucât la acțiune s-au alăturat mai mulți voluntari. De asemenea, prezente la fața locului au fost și autoritățile locale din Godeanu, care s-au implicat în mod direct în acțiunea desfășurată astăzi. Bineînțeles, implicați în protejarea geoparcului sunt nimeni alții decât angajații Geoparc Platoul Mehedinți. Ca de fiecare dată, aceștia doresc să valorifice zonele de interes ale județului nostru, iar ariile protejate să fie curate bec. Totodată, prin aceste acțiuni de strângere a gunoaielor, rangerii Geoparc Platoul Mehedinți le arată cetățenilor cât de important este să trăiască într-un mediu curat. Bine ați venit în Comuna Godeanu! Astăzi am avut o acțiune amplă de ecologizare împreună cu maratonul ecologizării, cei de la Geoparc Mehedinți, care ne-au dat o mână de ajutor pentru a curăța Comuna Godeanu. Împreună cu dânsii și cu cetățenii Comunei Godeanu am început dis de dimineață să facem curățenie în cele trei sate, Godeanu, Marga și Șiroca. Această curățenie, mai exact toaletizarea comunei, a avut loc în urmă cu două luni de zile, însă datorită cantității foarte mari de vegetație uscată, gunoi menajer, nu se poate realiza totul într-un timp atât de scurt. Rugămintea mea este de conștientizare. Vreau să conștientizeze cetățenii, oamenii și nu numai cetățenii Comunei Godeanu, fiecare om, că aceste gunoaie trebuie să le punem la locuri, în locuri special amenajate. Avem nevoie de o comună curată, avem nevoie de un aer curat. Cetățenii trebuie să dea dovadă de responsabilitate civică, să mențină curățenia, dar mai mult de atât, să aprecieze obiectivele cu care județul nostru a fost înzestrat.